Mă întorc și eu, da? Te uiți în obiectiv. Strada Frații Făgărășanu, Brâncoveanu, superbă, P+1, plus mansardă, 84 de metri pătrați, teren de 200 de metri pătrați, 148 de metri pătrați de teren liber. Liniște de Valea Prahului și permanent îngrijit, pavat cu travertin natural și gazon cu sistem de irigație, ușă la intrare blindată antiefracție MACO, construcția an 2000 are structură de beton și izolație cu vată bazaltică, este renovată recent, în 2020, interiorul fiind extrem de funcțional, conceput de către un designer autorizat și cu mobilă executată pe comandă la o calitate superioară. Ai suprafețe ideale pentru costuri rezonabile cu întreținere. Suprafață totală construcție 84,55 metri pătrați, plus pod mansardat amenajat, rulouri plasă la geamuri și plase anti-insecte. Ai aparatură performantă, mașină de spălat vase, plită inducție, cuptor electric, mașină de spălat rufe, uscător de rufe, toate Electrolux, centrală Viessmann super economică și 3 aparate de aer condiționat Heiner Obsidian cu Wi-Fi Smart. E suficient?